la RXF News avem o ediție specială astăzi cu multe provocări, noi personaje interesante, dorințe împlinite, dar și noi scandaluri. Și vă propun să începem episodul de astăzi cu Alex Zănoagă și provocarea lansată către Robi Mund. Salutări, oameni dragi, salutări și ție, Robi Mund. Am văzut că deja ai început antrenamentele. Mult succes în continuare. Poate acest meci între noi doi va fi făcut posibil. Ce vreau să vă anunț este că eu i-am făcut o provocare lui Robi Mund pe TikTok. El mi-a acceptat provocarea. Asta înainte de a-i face provocarea pe TikTok, am fost la el fix după meciul cu Ovidiu Nevru pe care l-am avut. I-am spus că mi-ar place un meci cu el. El mi-a spus la fel că și lui ar place un meci cu mine. Acum rămâne la alegerea celor de la RXF dacă vor să facă acest meci posibil și susținătorilor noștri. Vreau să îi dovedesc și îmi doresc acest meci cu Robi Mund mai mult pentru că el a zis că sunt cel mai ușor accesibil din RXF și eu vreau să îi dovedesc că nu este chiar așa. Și să știi că dacă nu mă bat cu tine pe MMA, asta nu înseamnă că nu sunt un spartan. Așa ai spus tu, că ce spartan sunt că nu mă bat cu tine pe MMA. E, vreau să spun că spartanii stau și se bat în picioare, așa că vreau o luptă cu tine ori pe kick, ori pe box. Puțin mai târziu vă arăt și ce are de spus Robi Mund, însă până atunci mergem mai departe și vi-l arăt pe Codruț, care s-a liniștit și după un timp de gândire a venit și cu câteva declarații. A asumat și a recunoscut greșelile și ne-a spus ce a învățat din toată această experiență. Bă, vă salut! Să vă zic și eu câteva vorbe referitoare la gala RXF. În primul rând, felicitări Romeo, pentru că omul a fost mai bun. Pe 11 decembrie în seară a fost mai bun decât mine. S-am pierdut și la fel cum știu să câștig și mă bucur, n-am câștigat, la fel știu să și pierd, nu vin să-mi bag niciun motiv că a fost, că n-a fost, că scuze, că nu frate, omul a fost mai bun și gata. În primul rând eu trebuie să învăț să mă temperez, pentru că nu s afară, sunt într-o cușcă amenajată pentru sportiv, da? Eu nu știu să mă temperez, pentru că eu în momentul în care se dă start, care pe care și care mai bun câștigă. E, prima dată mi-a ieșit. Acum, a doua oară nu mi-a ieșit. Și e vina mea pentru că nu mi-am ascultat antrenorul, n-am ascultat oamenii din jur, n-am ascultat pe nimeni, m-am dus pe instinct. Eu trebuia să ascult. Codruț, dai, fugi, te miști, așa mai departe. Dai, te retragi, te miști, tu stânga, dreapta și așa mai departe. E, Codruț ca un prost, ce-a făcut? Dai, s-a dus la bătaie. Referitor la Romeo, am zis felicitări. Nu mai săriți nimeni în capul lui că să laudă, că ce face, că ce face, nu. Doar care n-ați fost acolo, nu puteți să-l înțelegeți. Omul își trăiește momentul lui de glorie. A fost foarte bine ceea ce a făcut. A fost o luptă care pe care și lui am intrat, mie nu. Sau și mie mi-a intrat, dar n-a intrat unde a trebuit. Undeva pe aici, pe aici, în fine, m-a prins în față, în ochi. Nu mai contează. Celor care înjurați, criticați, că așa, că așa, că așa, după cum bine știți, mă dar în pulă de voi, eu o să fiu tot același, nu mi-a scăzut, nici nu mi-a urcat nicio aroganță, eu sincer și deschis, aș intra live, dar nu pot că e blocat contul ăsta, așa că mă simt oarecum obligat să fac videoclipul ăsta pentru voi, pentru cine interesează, nu pentru ăștia care înjură, care dalea, pentru că care n-are nicio treabă cu sportul, ce să vă fac? Dacă în continuare vor mai fi lupte și așa mai departe, nu o să dau înapoi, o să accept tot, pentru că nu, la mine nu e vorba de frică, e vorba doar de temperament, pentru că nu știu să-mi gestionez emoțiile și nu știu să mă controlez, pentru că am capul ăsta prost care acționează pe instinct, în loc să judec și să gândesc ceea ce fac și să ascult de oamenii din jurul meu care îmi spun de bine și eu nu ascult, pentru că na. Asta sunt eu, n-am ce să fac cu timpul, o să lucrez și la treaba asta, dar e a doua luptă în cușcă. Până la urmă, toată lumea pierde, eu am zis, eu nu mă scuz, îmi asum ceea ce am făcut, da, am pierdut, a fost nebun, bravo, dar și nu e ceva care să mă țină pe loc. Vă pup și cam atât, ne vedem data viitoare. După main eventul galei RXF All Stars au apărut nenumărate reacții, iar acum vă invit să-l ascultăm pe cel care a fost cel mai aproape de centrul lucrurilor, arbitrul Yamato Zaharia. Priviți! Bun, pentru că foarte multă lume m-a tagat în comentarii să-mi spun părerea despre meciul dintre Robi Mund și Ovidiu Nevru, o să o fac și eu pentru cine interesează.
1, ca să fie de la început, îmi place DNV-ul, nu știu ce a fost cu el, îmi place că este bătăios și bombardeos și nu dă înapoi de la bătaie. 2, toți prietenii mei au pierdut bani pe mâna mea, pentru că eu le-am spus, băi, eu cred că DNV-ul o să câștige. Larisa Slan și cu Bogdan Mocanu, la pariurile de le facem între noi, au pierdut pe guda mea. 3, DNV-ul cred că a cedat presiunii publicului când a început să-l huide, nu cred că s-a aștepta să-l huide atât de multă lume, deși dacă ar fi continuat meciul, din punctul meu de vedere, avea mare șansă să-l bată pe Robi, chiar dacă Robi a dat o dreaptă foarte bună. 4. Neveu, nu știu de ce a fost atât de supărat pe mine și mi-a scris și în privat că ești mulțumit de ce ai făcut rău, în sensul că nu l-am numărat pe Robi atunci când am oprit meciul. Nu se numără când acțiunea se întâmplă dintr-o ilegalitate. I-a fost băgat degetul în ochi, respectiv unghia, și a fost tăiat foarte tare la ochi. Nu știu cum s-a văzut din fața camerelor, dar din cușca de acolo era tăiat foarte tare. Și normal că are nevoie să-și revină. Să fie fericită toată lumea că Robi a continuat meciul chiar dacă a suferit o accidentare dintr-o lovitură ilegală. Așa cum și Neveu putea să-și ia destul timp să respire când Robi a dat jos, l-a lovit jos. Doar că Neveu s-a ridicat să se ducă să-l căpăcească pe Robi. Și de asta noi am dat timp să respire, că n-a avut nevoie, că a arătat că n-are nevoie. Așa că eu nu am nicio vină în meciul ăsta, în soarta meciului, nu știu de ce este Neveu supărat pe mine. Singurul vinovat în meciul de față este Neveu care a cedat și n-ar trebui să găsească vinovați, pentru că singurul vinovat este în fața oglinzii. Chiar l-am văzut pe Sergio, pe fratele lui Neveu, când s-a dus să caute proteza, să-i arunce, hai mă, continuu. Îmi pare rău că n-a continuat meciul pentru că avea șanse mari, așa cum am zis, să-l bată pe Robi. Iar în final, imediat după gală, am plecat și eu frumos în Dominicană, unde am fost 6 luni la Exatlon. Deci, înțelegeți voi câți bani am câștigat eu la galele astea, cât câștig, dacă imediat am plecat. Succes tuturor, pace! Și dacă l-am văzut pe Yamato, rămânem pe același subiect, pentru că și Meco, prezent la meci special pentru Neveu, îi ia apărarea în fața lumii. Așa că, haideți să urmărim. M-ați întrebat în comentarii, da? Părere meci Neveu. O sus. Am văzut numai hate în comentarii la video pe care l-am pus ieri, referitor la Neveu. Nu înțeleg de ce atâta hate. Nu înțeleg de ce v-a supărat atât de tare un om care a intrat prima oară în cușcă cu public. Da? Nu e ca și cum a intrat a 10-a oară. A intrat prima oară, era ceva nou pentru el, ca fiecare. Acum, nu știu dacă trebuie să fiți atât de răi, cum s-ar spune. Da? Nu știu dacă trebuie să fiți atât de răi, pentru că n-aveți de ce. Și vă mai spun încă ceva. Pun pariu că mulți dintre voi ați venit la galele RXF. Pentru cine? Pentru Neveu. Aici excluzându-mă pe mine, da? Majoritatea dintre voi ați venit pentru Neveu. De ce? Că Neveu e omul care face show, e tăcă, da? Acum dacă omul a acționat cum a acționat și el și s-a întâmplat, fiind prima oară, da, în poziția asta, de ce atâta răutate? Eu așa o văd și mențin absolut tot ce am spus. Să aveți parte doar de bine. Marțea aceasta la Fight Club, invitații colegilor mei au fost Matei Cucoane și Raul Dan. Aflăm impresiile lor despre meci, dar și ce le-a stârnit amuzamentul în cadrul emisiunii. Nu-i vina mea. Pupi, bacitos, besitos. Poraki, poraca. Eu nu pora... besitos, tu besitos. Besitos, oameni. Tu pisatos. Dură. Dar ce, încă suntem în emisie, cum ar fi? Doamne, da, n-am mai pățit în emisie. Am ieșit? Acum poți să te și cași, nu mai este.
Vă spuneam mai devreme că avem parte de scandaluri în RXF, iar Denisa Despa a fost prinsă la mijloc. Despre ce este vorba ne va spune chiar ea, pentru că Denisa se află în legătură directă cu noi chiar acum. Bun găsit, Denisa, cum te simți? Bună seara. Încerc să fac bine, momentan sunt bine și eu. Dacă v-am obișnuit mereu să fiu persoana aceea cu confuzie, din păcate se întâmplă și la case mai mari și... Iată că n-ai scăpat nici tu. N-ai scăpat nici tu și s-au spus multe lucruri, au fost multe acuze, multe amenințări din ceea ce ai postat tu pe Instagram și am văzut. Mai mult, în momentul de față, există și un ordin de protecție care, iată, a fost emis pe 2 luni de judecătoria sectorului 4. Cum s-a ajuns aici? Am avut o relație cu acest dat. Am considerat că nu se mai poate continua această relație. Am vrut să pun punct. El probabil, în afară de iubirea de iubirea care mi-a obsesat, a creat o obsesie față de mine și nu a înțeles și a acceptat această despărțire. Cum a ajuns să-ți spargă ușa? Pentru că spuneai tu, ți-a spart ușa, a intrat peste tine, ba mai mult te-a și agresat. Da, timp de 3 săptămâni a venit în nenumărate rânduri la mine, la un efectiv, nu puteam mă apuci de domiciliu. Apelurile m-au scăpat, nu încetau să apară. Cel puțin aveam câte 200 de apeluri, nu puteam să telefon, nu puteam să fac nimic. El a frustrat pentru că nu a dat că relația s-a terminat. A decis după cele 3 săptămâni după în care mi-l de mine propriu să pierd, să-mi spargă ușa. Mi-a spart ușa, da. Casă, a dat în mine. Pentru cei care nu știu despre ce este vorba, vorbim despre date care sunt publice, ne referim aici la fostul tău antrenor, la Alex Moraru, cel care te-a și pregătit pentru ultima gală RXF la care tu ai participat. S-a făcut și o confuzie, mulți au spus că era vorba despre maestrul Marius Tiță. Nu, Marius Tiță mi-e prieten foarte bun de 20 de ani, nu problema să... Este maestrul meu, în afară de asta sunt foarte buni, sunt și prieteni de familie. Deci nu se pune problema să dezmințim și acest lucru, pentru că au fost nenumărate TikTok-uri, nenumărate filmulețe în care era întrebată și toată lumea își dădea cu părerea despre cine este vorba. E bine, datele sunt publice, există un proces deschis, la, așa cum spuneam, la judecătoria sectorului 4. Ordin de protecție emis inițial pe 5 zile și ulterior, în urma probelor pe care tu le-ai administrat, s-a emis pe 2 luni, din ce știu eu. Da, mi s-a administrat protecție profesorii pe loc, am depus plângerea penală, mi s-a dat ordinul de protecție profesoriu. Ulterior, eu am avut instanță, de s-a plătat și el cu un avocat al lui, eu am avut un avocat din oficiu, pentru că consideram că nici măcar n-am nevoie de avocat, eram în stare să merg doar eu cu el în fața avocatului. Pentru că consideram că nu trebuie de avocat, atâta timp cât propriile erau clare, se vedea că nu mint. Și atunci eu nu mi-am pus un avocat, am avut avocat la serviciu. Acum, într-adevăr, am 2 avocați care se ocupă de acest caz, pentru că momentan am avut instanță pe civil, vom continua cu instanța penală pentru avocatul. Deci îți doresc să plătească pentru ceea ce a făcut? Categoric. Eu am încercat să am legătura cu el... Să-i cer pagubirile și banii pe care eu am iat. Bineînțeles că n-am avut cine să vorbesc și atunci... Dar în momentul de față ai mai primit mesaje de amenințare? Până dar am primit mesaje de amenințare de pe alte numere. Dar vreau să subliniez acest lucru. Eu nu m-am întâlnit cu astfel de... Eu nu am primit astfel de amenințare. După ce am apărut la postul de televiziune la care am lucrat și încă am lucrat și am mers la sigur și au început mesajele mai urâte de amenințare. Adică, sub orice critică, nici măcar nu am amenințare cu moartea. Foarte grav.
De duminică eu nu am mai primit acest mesaj, de fapt de luni, ca luni am avut distanța și de când am avut distanța și apelurile cu număr. Bun. În tot acest timp el n-are voie să se apropie de casa ta, n-are voie să se apropie de locul tău de muncă, n-are voie să ia legătura cu tine niciun, sub nicio formă, pentru că altfel încalcă acel ordin și poate plăti. Denisa, îți mulțumesc tare mult. Spune. Cu drag, mulțumesc. Îți mulțumesc tare mult că ai fost alături de noi. Este momentul ca noi să mergem mai departe acum și să vorbim deja despre primele provocări din Next Fighter. Adrian Leonard se numește și și-a ales o țintă clară, așa că vă invit să vedem despre ce este vorba chiar acum. Salut, mă numește-ți Adrian Leonard. Vreau să provoc pe Oroș Daniel în gala RXF, Next Fighter. Rog toți prietenii mei o distribuire și să facem meciul ăsta posibil. Robi Munch a luat o pauză bine meritată după meciul cu Neveu, iar acum a intrat din nou în sala de antrenament pentru nimeni altul decât Alex Zănoagă. V-am promis că vă arăt răspunsul său la provocarea primită, așa că nu mai lungim vorba. Salut, Alex Zănoagă! Vezi că de astăzi revin la antrenamente. Sper că te pregătești și tu cum trebuie și să avem parte de un meci puternic, pentru că vreau ca generația mea, adică ăștia care suntem dublu față de tine la vârstă, să fim învingători în meci. Așa că sport la antrenament și succes pe mai departe. Beni are și el o provocare pentru cineva extrem de cunoscut. Nu vă dau mai multe detalii, însă vă las să vedeți imaginile următoare. Ia uitați-vă, mâncaia, tata... Deci, băi, fraților, dați aici atacă. Eu o vreau primul pe Conchita vârsta asta, de pe Wish. Avem un anunț important de făcut, așa cum am promis, ne ținem de cuvânt, iar până la finalul anului se vor finaliza dosarele ce vor fi înaintate instanțelor de judecată pentru 5 persoane care au piratat galele noastre. Iar în curând, bineînțeles, vom reveni cu numele lor și detalii din toate aceste dosare. Este momentul să luăm o scurtă pauză de publicitate, însă imediat după ne întoarcem și cu alte subiecte, așadar rămâneți alături de noi. Uite bonus de bun venit la înregistrarea pe lasvegas.ro. Revendică-ți cadoul și nu rata distracția din online. De victorie cu bonusul de bun venit pentru pariuri sportive. Îndrăznește să joci pe lasvegas.ro și vei primi până la 900 de lei la primele tale 3 depuneri. Înregistrează-te acum pe lasvegas.ro, validează-ți contul și primești gratuit 200 de rotiri fără depunere și fără rulaj la jocul Starlight Christmas. Descarcă aplicația Las Vegas pentru o experiență memorabilă de joc. Îmbarcă-te într-o călătorie captivantă prin lumea jocurilor de tip slot și a pariurilor sportive online și bucură-te de sport și casino într-un singur loc. Adrenalina câștigurilor este acum la un click distanță.
găsești echipamente din galele Eric Saf, tricouri Eric Saf Streetwear Collection, accesorii cu branding Eric Saf. Cumpără acum accesând magazin.ericsaf.ro. Eric Saf Live. Urmărește live galele Eric Saf. Înregistrează-te în contul tău Eric Saf și bucură-te de o experiență fluidă de vizionare oriunde. Intră în universul Eric Saf. Descarcă aplicația atât din Google Play cât și din App Store. Eric Saf. Sportul înseamnă putere. Mișcarea ne oferă fericire. Împreună putem schimba vieți. Eric Saf, născut din pasiunea pentru sport și viață sănătoasă. Și vă invit acum să-l vedeți din nou pe Beni, care nu-l slăbește nici pe Neveu. După ce și-a exprimat dorința de a intra în cușcă cu fratele său, acum îl ironizează după meciul cu Robi Mund. Bă, fută-te în gură, Neveu, încă fugi de Robi Mund! Miercuri la Fight Club, într-o ediție specială, invitatul colegilor mei, Lavinia și Ionuț, a fost unul cu greutate. Ce declarație a făcut acesta, vă invit să urmăriți în materialul pe care vi l-am pregătit. Deci de abonamente gratis la toți copiii. După 5 ianuarie vom începe antrenamentele în forță pentru a ne pregăti pentru gala asta. Sper ca domnul Scutaru să semneze într-un final contractul. Voi avea primul meci cu oricine mă va provoca, care va veni să semneze contractul ăsta, și după ce voi avea meciul, poate va veni și el într-un final. Mie mi-ai strânit un interes atât de mare că eu abia aștept să te văd în cușcă, indiferent de regulament. Și celor care sunt acolo. Am văzut mulți oameni încrezători aici care au venit și au zis că rup și acolo nu prea au arătat atât de bine. Eu te văd foarte încrezător în ceea ce spui. Mă rog, Gicaru face ce face și apare din nou în prim plan. De data aceasta, atenție, se adresează femeilor însărcinate. Întâlnire de gradul 0 în platoul Eric Saf, cele mai lungi croșee din lume versus cele mai puternice croșee din lume. V-ar plăcea un meci între cei doi? Ei bine, așteptăm răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii. După cum știm, Luchi a avut nevoie de o intervenție chirurgicală complexă și va avea nevoie de o recuperare îndelungată. Cu toate acestea, este optimist și a vorbit despre ceea ce s-a întâmplat în timpul meciului cu Fakiru. Salut, prieteni! Credeți-mă că nu vreau să intru într-o polemică în legătură cu meciul meu și nici nu vreau să intru într-o discuție de lungă durată. Vreau doar atât să spun. Nu ai cum să te folosești de un om care s-a accidentat ca să
spui cât de luptător ești tu. Fac eu, am tot respectul față de tine ca om și l-am avut de la început și până la sfârșit. Am apreciat enorm de mult faptul că în noaptea aceea, când eram la spital, m-a sunat și mi-a spus că îi pare rău că s-a întâmplat așa și că își cere scuze că m-a lovit după ce a văzut că am piciorul accidentat și etc. Am apreciat și apreciez în continuare caracterul lui. Dar n-ai cum să te lauzi cu o luptă pe care nu ai dus-o. Nu s-a întâmplat lupta în sine. Să te lauzi că ai folosit tactică și tehnică să mă duci la sol când ai oameni lângă tine care te-au învățat ceea ce înseamnă solul și MMA-ul și proiectările și cred că ceea ce ai făcut tu n-a fost proiectare și nici de cum o tactică, așa, a fost o chestie de ai încercat să mă duci pe spate, ai văzut că nu poți, te-ai aruncat pe față pe mine, am picat, asta e, s-a întâmplat. 0,1% din sportivi și-ar fi rupt piciorul. Eu fiind mare, fiind rigid, presiunea pe care am pus-o asupra genunchiului a fost mult prea mare ca să reziste. Tendonul meu rotulian s-a rupt în totalitate, e complet rupt și trebuia să fac operația în 48 de ore. Dar nu se știe cu siguranță dacă sunt implicate și ligamente și de aceea trebuie să fac un RMN. RMN-ul îl am în vreo 3-4 zile lucrătoare. Voi afla rezultatul. Și până atunci sunt imobilizat la pat. N-am voie să calc prea mult pe picior, adică curse până la baie și înapoi. N-am cum să îndrept piciorul, n-am cum să-l ridic, nu are susținere și genunchiul de la genunchi în jos, piciorul nu are flexie absolut deloc. E o accidentare, s-a întâmplat și credeți-mă, ca sportiv, în prima secundă, dacă ți-ar fi întâmplat ție, Fakiru, îți garantez că eram lângă tine, ținându-te de picior, să nu creezi și mai multă durere. Ok, în adrenalina aceea și în tensiunea din cușcă, nu realizezi unele chestii. Dar după ar trebui să realizezi. N-ai cum să te lauzi cu o luptă pe care nu ai dus-o până la urmă. Revanșa, da, o să o vreau. Chestia de revanșă e vorba că am nevoie de o recuperare de aproape un an de zile. 6 luni de zile numai ca să încep să învăț din nou să merg. Ceea ce va dura. Nu pot să spun de acum ce se va întâmpla. Îmi doresc doar să iasă o operație reușită, să duc la bun sfârșit perioada de recuperare, să duc la bun sfârșit perioada asta, pentru că nu am cum să nu fiu demoralizat. O viață de sportiv înseamnă să faci sport, iar perioada asta de tranzit e demoralizant. Dar încerc să mă încarc pozitiv, încerc să-mi adun toate gândurile și să văd ca o perioadă pe care nevoit cineva mi-a dăruit-o pentru a putea să plec la drum cu noi gânduri pozitive, cu o nouă ambiție și cu o gândire mult mai puternică. Vă mulțumesc la toți care au fost alături și îmi pare rău că s-a întâmplat așa și sper că pe viitor să vă aduc zâmbetul pe buze. A primit provocarea și a răspuns aproape imediat. Urmărim acum răspunsul lui Daniel Oroș pentru Adi Steț. Fac și eu acest videoclip pentru cei de la RXF, în legătură cu meciul care am fost provocat de Adi Steț. Sunt de acord că voi accepta provocarea. Vreau confirmare de la cei de la RXF. Și nu vreau să trecem mai departe până nu vă arăt și cum Lucky, despre care știm că are probleme de sănătate în acest moment, și-a îndeplinit misiunea și a făcut niște copii fericiți.
Salut, prieten! Ce poate să fie mai frumos decât să rămâi copil? Așa că, împreună cu Eric Sefu, și mulțumesc pe calea asta întregii echipe, am reușit să completăm câteva scrisori, să strângem câteva cadouri și să le facem o surpriză copilor care chiar au nevoie să creadă că un Crăciun poate să fie cât se poate de adevărat. Așa că doresc ca fiecare dintre voi să faceți o surpriză, o donație, o atenție care să vă bucure în special pe voi sufletește și după aceea pe ei. Credeți-mă, scrisori, am găsit majoritatea cărților de motivație, inspirație și de dezvoltare personală pe care copiii și le doreau. Deci ei își doresc să nu rămână la stadiul în care sunt și să se dezvolte. Asta ne dorim cu toții și sper să fim motivația așa cum și ei sunt pentru noi. Vă iubesc! Cornel Păsanu a rămas indiferent la dorința mai veche a lui Machiavelli, despre care am vorbit chiar aici la RxF News, aceea de a intra în cușcă și a se bate în ritmuri de dans. Așa că imaginile nu mai au nevoie de nicio descriere. Fakirul și Luchi au demonstrat că sunt oameni și nu își poartă pică. Mai mult decât atât, își doresc și revanșa, dar cu anumite reguli pe care le urmărim și noi acum. Fraților, vreți să vedeți meciul ăsta revanșă pe box? Dacă vreți, dați-mi în comentarii și dați-vă părerea. Da sau nu? Căste buși. Duminică, la Fărămănuș, Alexandra își dă întâlnire cu Ionuț Pitbull Ato Diresei. Mai multe secrete despre campionul mondial aflați dacă urmăriți duminică de la 17:30 un nou episod Fărămănuș. Îmi poți spune, povesti despre fiecare în parte câte ceva? Fiecare în parte nu mai știu, pentru că sunt trofee luate. Gândește că eu am luptat 20 de ani, în 96 m-am luptat, în 99 am început să lupt. În 2019 m-am retras. Am aici o parte din ele, pentru că restul trofeilor, vreo 5-6 centuri și încă vreo 10 cupe, le-am la absolută cotroceni expuse acolo, la sala unde antrenez. Și aici am doar o mică parte din ele. Iar joi, la Fight Club, am avut o ediție specială filmată la Lucky acasă. Ce s-a discutat, aflăm chiar acum. Lucky, hai să vă spun ceva. Am zis-o și o spun acum. Pe Lucky, dacă Lucky este într-o formă bună, că nu-l bate nimeni în gara asta, la mărimea și la puterea lui. Vă spun că nu-l bate nimeni așa, dacă să o luăm așa. Nu, toată lumea îți dă zmardoi că face că drege. Vis-a-vis de lupa asta, asta era o luptă grea. Era una ușoară. Și automat că ești și eu încărcat, mare, cu tare, puternic, zic, bă, mi-a dat un pumn în cap, la un moment dat, s-a făcut puriș pe canalul TV, adică știi? Deci putere... Da, normal că are, cum să nu avea putere, că eu am fost fierar și ce înseamnă chestia asta, adică să ridici fiare și să ridici astea. Adică forța pumnului de două, trei ori, numai că ceilalți care fac sport de 30-40 de ani au explozie și lovitura lor cu impactul e mai bun ca a noastră.